Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi vreau să vă arăt ceva foarte, foarte interesant, dar înainte de a vă arăta niște lucruri amuzante, dar în același timp destul de grave, facem un pic de haz de necaz, vreau să vă spun că Șoșoacă s-ar putea să fie exclusă în curând din Parlamentul European, să fie dat afară, așa mai pe românește, din Parlamentul European. Nu o să vă prezint știrea aia, doar vă spun așa ca idee că Șoșoacă, la câte a făcut deja, există contramăsuri. Și acum vreau să discutăm despre prietenul lui Șoșoacă. Cel mai bun prieten al doamnei Șoșoacă, care este Georgica Simion. Ia să-l vedem pe Georgica Simion. Prima dată vedem ce zice Șoșoacă despre Georgica Simion. Ia să vedem. El, șoferul, și când m-am genit că el, zic, Mota! Deci, Georgica, hai să-ți explice mama că eu sunt juristă, tu ești poponaut. Când ai altă meserie. Tu te încadrezi la ăia de care zice Ciolacu cu diaspora, că tu nu ai meserie, frate. Sau poate ai meserie în poponauție. Nu te-am încercat. Te-am încercat alții. Mie îmi plac bărbații voștri de la început. Mai ales șoferul tău. Deci, cu care te-am prins eu în pat. Asta e. What? Bă, când l-am văzut pe la gol pușcă și făcea Ciorcică, cine e acolo? Bune? Jur, Deci, eu chiar o cred pe Șoșoacă. Și zic, eu m-am uitat, zic, bă, o fi bărbat, o fi el șoferul, și când m-am genit că el, zic, Mota! Deci, sincer, o cred pe Șoșoacă, pentru că știm foarte bine, Șoșoacă este o femeie foarte credincioasă. Nu și-ar face cruce de 2 ori și să spună că jură pe cruce. Deci chiar o cred. Chiar o cred. L-a fi prins pe băiat, dar eu nu înțeleg atunci ipocrizia asta lui Georgica Simion. Bă, dacă tot faci parte din comunitatea gay, asumă, stată, nu fii ipocrit, nu da în gay. Măcar așa, Georgica, de bun simț. Dacă tot îți plac bărbații, că ai și spus că îți plac bărbații, de ce dai în gay? Mi se pare o chestie foarte, foarte de ipocrizie maximă. Dar să mergem mai departe, pentru că astăzi avem chestii foarte interesante. Fiți atenți aici. Cine a fost Georgica Simion? Cu ce se ocupa el înainte? Vă rog, luați mâna de pe mine! Ce căuta Georgica Simion acolo? Acolo, la Ciucurei. Oare ce căuta Georgica Simion la Ciucurei? Aici afară din casa mea! Aici afară din casa mea! Tânărul a fost luat pe sus de agenții de pază după ce s-a îmbrâncit cu organizatorii evenimentului. Ce caută la Ciucurei acolo, Georgica? Deci nu înțeleg. Aici afară din casa mea! Bun, l-ați văzut. Tânărul a fost luat pe sus de agenții de pază după ce s-a îmbrâncit cu organizatorii evenimentului. Deci, pe cuvântul Vă meu, rog, luați mâna de pe mine! haideți să vă arăt ceva și mai dinainte de Georgica. Ia uite-l aici, pe Georgica Simion. Într-adevăr, se ceartă cu Nicolicea, dar uitați-vă cum se prezintă omul ăsta. Ești tu? Și ești în tu, la cine ești? Ești un comunist și asta ești? Ce vorbești? Ce a Neocomunist. Nu! Ai proprietatea termenul, cunoști ce înseamnă comunist? Cine ești? Tu? Și ești în... Frate, deci vreau să vă întreb ceva. Aveți încredere în ăsta să-l puneți președintele țării? Acum a mai evoluat omul, într-adevăr. L-am văzut, a evoluat. Doamna Șoșoacă spune că face parte din comunitatea gay. gay. Hai să-ți explice mama că eu sunt Da. juristă, tu ești poponaut. Când ai altă meserie. Tu te încadrezi la ăia. Deci, oameni buni, Șoșoacă a fost în același partid cu Simion. Da? Erau prieteni buni. La fel, erau prieteni buni cu Târziu, cu Claudiu Târziu, celălalt copreședinte al AUR.
Deci Georgica Simion se cam ceartă cu toată lumea, din câte văd. Se ceartă și pe la târguri de cărți. Mă rog, nu intru. A fost în Parlament, nu pun în discuție motivația lui, dar pun în discuție cum se prezenta el acolo. Ca și un borfaș. Nici nu se compară cu prezentarea pe care și prezența pe care a avut-o, de exemplu, Mălin Bot, da, la Târgu Gaudeamus. Deci a fost ceva epic. Dar ăsta, pe cuvântul meu, deci pe ăsta nu l-aș pune nici măcar n-aș avea încredere nici măcar să-mi facă pantofii, pe cuvântul meu. Deci nu se poate. Cum să fii cu un astfel de candidat la președinție în 2025? Pe cuvânt. Deci nu. De asta am și zis, eu de acum la cât de furioasă e lumea, nu mai îmi pot asuma nimic, pentru că cei care au comis lovitura de stat ar trebui jupuiți în piața publică pentru ce au făcut.